Hello world, welcome back to a new episode of Hungry Shark World. Salutare tuturor și bine v-am la un nou videoclip de Hungry Shark World. Am început intro în engleză, nu contează. Astăzi vom juca cu Echo. This speedy reptile warns you about approaching hazards. Ok, deci o să vedem ce a fost asta. Deci te avertează dacă sunt bombe. Ok, Echo. Cu el am mai jucat acum mult timp, când aveam vechea versiune a rechinului. Deci trebuie să-l cumpărăm pe Mako. Haideți să-l cumpărăm pe Mako. Paha! Mako. Și l-am deblocat pe Echo. O să vedem. Dar cât ar breathes air. No extra hull to dray when on dry land, okay? Warnings. Ia uitați-l ce fericit e. Haideți să-l maxim aici. Bam, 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 bam. Dar de ce e semnul întrebare? Upgrade shark. Useful longer. Vor prey faster. Da, gata, max. Sir Sharkington 4. No. Ok. Să-l echipăm cu jetpack. Nu vreau mega rașul. Dar în schimb aș vrea să iau acestea. Gata. Hai să dăm drumul la această joacă cu rechinul. Păi stai că nu se poate fără pet. Îl vedem pe Trevor care mănâncă minele care sunt mai învățați și pe Cracker care mănâncă jellyfish. Ok, și haideți să ne ducem să jucăm în această locație mirifică, South China Sea. Am deblocat această locație pentru că așteptam să joc cu acest rechin. Nu știu, se potrivește. Dar se potrivește de minune la... Ia stai puțin. Se potrivește de minune la South China Sea. Nu, dar mă văd. Oh, da. Ce făcea pe acoperișul ăsta. Ok, acum să mergem. Ok. Ia uitați că ne apare. Vedeți? Bă, dar deci bine n-am început și îmi dai aici. Nu poate și unul. Iată, dar ce te avertizează? Păi pentru câteva secunde. O, ne trebuie megalodon sau ceilalți rechin ca să-l putem debloca. Wow! Need an XXL shark. Păi până ne avertizează, noi deja intrăm în mine, uitați. Da. Ce e aici? Aici e ceva. Era ceva acolo. Măi că se mișcă chiar repede. Când dai boost. Da, am mâncat și acest scafandri. Deteriorăm un submarin, am distrus, gata. Au bubuit chestii pe acolo. Un scafandru a încercat să ne... ce tare că l-avem pe Trevor. Mulțumim, Trevor. Wow, poți să bagi mingea.
Nu se pune. Începem să jucăm de acum. Deci nu credeam cu asemenea rechin să pățim noi chestii. Din asta. Dacă împingem submarinul. Dă-i acolo. Ar trebui să ne ducem prin aer, că... Polis! Am scris poliție în chineză. Un singur lucru, să-l mai mâncăm și ne dă gold. Oh, vai. Acum e acum. Bagă acolo mega. Mâncăm meduzele. Deci, nu mai există limite pentru... Mamă, câte mine aici. Oh, ce bine că am nimerit. Mamă, Big Mama, l-am mâncat pe Duncleosteus. Haide. Nu pot să intru. Voiam să bag un crocodil acolo. Băgam un crocodil la ghiozdan. 6873, cred. Nu trage mine. Nu. Era ceva acolo, dar nu mă mai duc să văd. Era vreun destul. Șmecher. Dă-i! Da, elicopter! Elicopter! Boost! Boost to destroy! Nu! Să nu te prind că dai cu glonțe! Nu uitați elicopterul aici. Gata! Oh, yes! Prea tare aici era sau ce nisip. Ok, cred că e 1000. 1500. Hai să mâncăm niște aligatori care îți trebuie decât... Uitați că ne mușcă aligatorul de coadă. Ok, acolo era un rechin tigru. Din păcate noi nu putem scăpa de aici decât dacă ne ducem în această direcție. Foarte interesantă aventura noastră. Primul videoclip la South China Sea, băieți. Și cu un rechin special. Videoclipul ăsta e de 2 ori mai special decât era special înainte de a fi special. De 2 ori mai special decât era înainte. Hai să-l scâim. Bine că am prins Gold Rush fix când... Wow, da, cât de bine le-am... Megalodon. Uitați-vă. Iar se întâmplă chestiile astea cu jocul, deci... Nu înțeleg, ia. Gata. Le-am completat pe toate ca să nu ziceți. De la asta vine. Unde e? Da. Uitați-vă și voi. Haideți să-i facem o vizită dragului nostru prieten Megalo. What? Cumva m-a catapultat în spate. M-a catapultat înapoi, băieți. Uitați acolo. Ce bine că avertizează și petul nostru. Na. Hai să le explorăm pe toate pe aici. Pești. Vreau, mănânc. Vă rog, nu mă omorâți. Sunt doar o specie extinsă. Dă-i, împinge-l în mine aici, așa. Nu cred că bubuim. Puteam bubui submarinul cu... Voi știți când ne ia să distrugem un submarin din ăsta? Care aruncă cu chestii? Ia uitați că am explodat. Am explodat și mai avem puțin până la Gold Rush, așa că vom distruge acest submarin. Hai de bag acolo. Dă-mă tot ce ai. Bun, pregătiți-vă de teroare. Ce faci, dragă prieten? N-ai vrea tu să... Du-te, frate! Mănâncă rechinii balenă care au venit! Pe Megalodon nu mai mâncăm, că nu mă interesează de Megalodon.
Colectează acolo bănuți. Sau da? Haide să-l devorăm și pe... Mamă! Gata. Gata, frate. Ok. Și aici. Nu, acolo putem să câștigăm ceva. Ia. Lovim și plecăm. Câteodată sunt prea rapid. Mamă, ce interesant e. Fără să nu s-a mai jucat de ceva vreme. Health critical și pac. Fix atunci, ați văzut? Du-te-mă în direcția asta, rectinaș. Așa mănâncă. Nu putem să spargem drona. Uite, m-am dus. Ăsta e măcar nu e Hungry Shark, că zburăm. Oh, nu! Mi-a dus bomba pe uscat. Deci ăștia sunt foarte buni. Dacă vă plac aceste episoade cu Hungry Shark World, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Să știți. Acest Pirania. Cum zicea, deci era clar meduză și zicea... Nu uitați, stați că vine o meduză pe aici, cred. Trebuie să fie o meduză. Stați să vă arăt cum zicea. Deci era o meduză din asta mare, ia uitați-o. Mi zicea... vai, deci nu pot să mănânc caracatițele astea. Da, e caracatiță, da. Așa a zis. Da, e caracatița asta, nu e așa? Da, normal. Megalodon, salut, ce faci? Nu vreau să mă... Să stau de o vorbă, că n-am timp. De ce sunt atât de multe capsule? Asta e capsulă, nu e submarin. Și nu-mi place că se întâmplă asta. Deci nu trebuie să luăm mâna de pe... Nu în gură. Trebuie să-mi pregătesc gameplay-ul data viitoare. The deepest place in the ocean. Salutare, Big Mama. Alți rechin de talie mai mică. Mai sunt. Oh, ați văzut cum am mâncat Kraken meduza? Bravo, Kraken! Ne-am infiltrat prin această... Ok, hai, repede. Mai e bine o luăm pe ei și gata, că noi am ajuns de unde am... Ia. Uite! Oh, a explodat! Bă, nu. Ia stai puțin. Acum, hai! Bun. E timpul. Intră în gura mea. Ok, am mâncat 2 megalodoni. Speed. Faster. Big Mama. Uite. Vai de mine. Ce rechin. Adică nu e rechin, ăsta nu. L-am mușcat pe el de coadă. Gata. Să spargem și acest submarin. Pac. Oh! La perete cu tine. Ia, aș putea să aduc o mină. Iar se întâmplă asta. De ce se întâmplă asta? Nu înțeleg. Aș putea să arunc o mină. În ăsta, ia.
N-a murit rechinul. Nu moare el de la... am dat coș cu mine, ați văzut? Hai, că după aia nu o să mai tem. Bun. Vai. Mamă, ce interesant. Salut, Meg. Ce faci, Meg? Ia că l-am împins. Ok, acum hai să plecăm repede. Stați că n-am mers pe undeva. Aici, gata. Health critical? Mănâncă niște pești acolo. Hai, rechinul meu, hai. Mănâncă. Mamă, cât de repede scade, nu mai scade. Nu. Nu trebuie să scazi așa. Bun. Am luat litera H din Hungry. Am mai deteriorat submarinul puțin. Așa. Uite că tragi. Cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, iar noi ne revedem data viitoare cu un nou rechin de categoria XL. Uite, splash pass-ul. Wow. Doar, wow, ce